Habitat. Codobatura albă este o pasăre care preferă habitatele deschise cu vegetație joasă, ceea ce le permite să vadă bine pământul în căutarea insectelor. Prin urmare, este comună în domenii precum câmpuri deschise, cum ar fi cultivate, necultivate, pășuni, maluri de râuri și lacuri și zone urbane, unde pot găsi insecte și alte nevertebrate în zonele verzi. Alimentare. Codobatura albă este cunoscută pentru comportamentul său activ în timpul căutării hranei. Se mișcă agil pe sol, sărind rapid de la un punct la altul, cu mișcări rapide ale cozii. Folosește ciocul său ascuțit și subțire pentru a captura mici insecte, cum ar fi muștele, furnicile și gândacii, care reprezintă principala sa sursă de hrană. Datorită abilității sale de a detecta rapid prada, codobatura albă contribuie la controlul populației de insecte în zonele în care se află. Distribuție geografică. Codobatura albă este o specie cosmopolită, prezentă în întreaga lume, cu excepția regiunilor polare. Este cea mai răspândită specie de păsări din lume. Distribuția geografică a codobaturii albe este strâns legată de disponibilitatea habitatelor adecvate. Prin urmare, este mai frecventă în regiunile temperate, unde condițiile climatice sunt favorabile creșterii vegetației joase. În Europa, codobatura albă este prezentă în toată regiunea, cu excepția regiunilor nordice. Este o specie comună și răspândită care poate fi găsită într-o varietate de habitate. Codobatura albă este o pasăre comună în România, cu excepția zonelor muntoase. Este o pasăre foarte activă și se mișcă constant în căutarea hranei. În regiunea Timiș, câmpurile cultivate din câmpia Banatului, pășunile dealurilor și munților Banatului, malurile râului Bega, în regiunea București, parcurile și grădinile orașului, în regiunea Constanța, plaja Mării Negre, în regiunea Brașov, câmpurile cultivate din câmpia Transilvaniei, pășunile dealurilor și munților Transilvaniei, malurile râului Olt. Activitatea reproductivă. Curtarea cu codobatura albă începe primăvara, când masculii se întorc din migrațiile lor de iarnă. Masculii încep să cânte pentru a atrage femelele și pentru a-și apăra teritoriul. Cântecul masculului este un apel repetat, asemănător unui ți-ți-ți. Masculul se înclină în fața femelei, arătându-i dorința lui de a se reproduce. De asemenea, masculul poate efectua zboruri spectaculoase și acrobații pentru a atrage atenția femelei. Acest comportament, însoțit de cântecul distinctiv, face parte integrantă a ritualului de curtare. Dacă femela este interesată de bărbat, ea va răspunde la comportamentul lui de curtare. Cele două păsări se împerechează și femela începe să construiască cuibul. Femelele își construiesc cuiburi în cavitățile copacilor, tufișuri sau clădiri. Cuibul este făcut din iarbă, mușchi și alte materiale vegetale. Femela depune 3 până la 7 ouă, pe care le incubează aproximativ 2 săptămâni. Puii sunt orbi și goi la naștere, dar încep să crească rapid. Părinții îi hrănesc cu insecte timp de aproximativ 2 săptămâni, până când sunt capabili să zboare. Tinerii codobaturii albe migrează pentru prima dată la vârsta de 1 an. Durată de viață. Durata medie de viață a codobaturii albe este de aproximativ 3-4 ani, dar unii indivizi pot trăi până la 10 ani sau mai mult. Durata de viață este influențată de o serie de factori, inclusiv disponibilitatea hranei, prădarea și condițiile de mediu. În general, codobatura albă care trăiesc în medii urbane au durată de viață mai lungă decât cele care trăiesc în medii rurale. Acest lucru se datorează faptului că mediile urbane oferă o siguranță mai mare față de prădare și o abundență de alimente. Culoarea corpului și penaj. Codobatura albă este o pasăre mică cu o lungime medie de aproximativ 18-19 cm. Are corpul zvelt și o coadă lungă care poate ajunge la 25 de cm. Penajul este alb, negru și gri. Masculul are o mască albă pe frunte și ochi, care contrastează cu negrul capului, gâtului și pieptului. Spatele și aripile sunt gri, în timp ce coada este neagră,
cu marginile părții inferioare albe. Femela are culori mai puțin clare pe cap și ambele sexe au penaj mai nuanțat iarna. Ciocul și picioarele. Ciocul codobaturii albe este lung și subțire, de culoare neagră. Este ascuțit și potrivit pentru prinderea insectelor. Picioarele codobaturii albe sunt lungi și subțiri, de culoare neagră. Au 4 degete de la picioare, 2 în față și 2 în spate. Picioarele sunt potrivite pentru sărituri și mers pe pământ. Migrația. Codobatura albă este o specie migratoare, petrecând iarna în Africa și vara în Europa și Asia. Populațiile din nord-estul Europei sunt migratoare și își aleg zonele de iernare în zona mediteraneană și în Africa tropicală, la sud de Sahara. Migrația începe în toamnă, când masculii se întorc din migrațiile lor de iarnă. Tinerii migrează pentru prima dată la vârsta de 1 an. Codobatura albă migrează în stoluri mari, care pot număra până la mii de indivizi. În timpul călătoriei, populațiile de codobatură albă formează stoluri spectaculoase, care traversează cerul. Utilizarea curenților ascendenți este o tactică comună pentru economisirea energiei în timpul zborului. Migrația este un eveniment periculos pentru codobatura albă. Multe mor în timpul călătoriei. Codobaturile albe ajung iarna la locurile lor de iernat din Africa. În Africa, ele se hrănesc cu o varietate de insecte, inclusiv muște, albine, viespi, molii și lăcuste. În primăvară își încep migrația de întoarcere în Europa și Asia. Codobaturile albe sunt ca berzele. Ambele sunt specii migratoare care se întorc mereu în același loc. Ele au o memorie spațială excelentă și sunt capabile să-și găsească drumul către teritoriile lor de cuibărit, chiar și după ce au călătorit mii de kilometri. Codobaturile albe folosesc o serie de factori pentru a-și găsi drumul către teritoriile de cuibărit, inclusiv soarele și stelele.